Adina, eu am să te las să intri direct pâine să te prezinți, pentru că Ana a făcut o treabă foarte bună și să ne spui de partea asta emoțională pe care cred că toată lumea o așteaptă. Da, mulțumesc! Bună tuturor! Eu sunt Adina Zaharov. Mă bucur să fiu și astăzi alături de voi. Mulțumesc pentru invitație. Da, o să vorbim un pic despre sistemul imunitar. De fapt, e sistemul ăsta de apărare al corpului nostru. Și o să aflăm cum anume ne influențează emoțiile sistemul ăsta de apărare, adică la ce dezechilibre putem ajunge. De fapt, ce face sistemul imunitar? El apără organismul de agresiunile care vin din exterior, cum ar fi bacterii, virus, ciuperci, tot ceea ce corpul nu recunoaște, adică nu le conține, el ne apără, da? Deci, cumva, el este în strânsă legătură cu emoțiile noastre, adică cu stările pe care noi le trăim în anumite momente. De aceea, o suferință foarte puternică sau un șoc emoțional destul de profund poate să îi reducă mult capacitatea aceasta de apărare, adică forța acestui sistem de apărare. Deci, practic, ce se întâmplă? Ne scade energia corpului și atunci când energia e joasă, automat corpul depune un efort mult mai mare ca să rezolve acel dezechilibru. Deci, cumva, acest sistem de apărare este sistemul nostru de referință, adică emoțional ne duce cu gândul la ceea ce sunt eu, cine sunt eu, adică ca și persoană, ca și entitate. De aceea el răspunde la sentimentele și gândurile noastre, iar aceste emoții, bineînțeles că pot să fie și pozitive și negative. De exemplu, emoțiile pozitive, cum ar fi iubirea, armonia, starea de pace pe care o simțim, automat ne crește vibrația corpului, deci cumva susține în mod pozitiv sistemul nostru de apărare. Și dacă tot am ajuns la iubire, noi avem o glandă așa foarte specială în corp și anume glanda thymus, care se află în torace, în apropierea inimii, și această glandă produce acele globule albe, adică limfocitele T, care sunt foarte importante în sistemul ăsta imunitar. Deci au un rol destul de esențial. De aceea, cumva, thymusul, ca și simbolistică, este legat de iertare, de empatie, de percepție, de tot ceea ce este bun. De aceea e bine să stăm în armonie și să susținem această glandă ca să avem un sistem imunitar cât de cât în parametri normali. De exemplu, dacă stăm în furie, avem anumite resentimente, simțim ură, emoții din astea negative care nu sunt benefice, clar că ne scade și imunitatea și apar tot felul de dezechilibre care poate la un moment dat nu ne-am dorit să le avem. De aceea, atunci când stăm în aceste emoții negative, de fapt, corpul nostru ce face? El se axează mai mult să înlăture aceste gânduri care sunt toxice pentru noi și el nu se mai ocupă de ceea ce vine din exterior. De aceea, nu știu, dacă avem o perioadă în care suntem foarte supărați sau am trăit o anumită, nu știu, am avut un conflict sau un șoc emoțional destul de puternic care ne-a afectat într-un mod negativ, de aceea poate de multe ori, nu știu, răcim mai repede sau simțim anumite stări care sunt diferite de față cum eram înainte. Deci, clar, cu sistemul de apărare a intrat într-un dezechilibru. Da, de aceea, de exemplu, la copii, atunci când sunt, nu știu, conflicte în familie sau are un conflict direct cu unul din părinți sau cum sunt bebelușii care preiau starea mamei atunci când sunt mici, de multe ori preiau ei toate acele emoții negative și automat îi afectează mult mai rapid decât ar afecta pe un om matur, pentru că ei sunt mult mai senzitivi și percep emoțiile mult mai rapid. De asemenea, un alt aspect foarte important în dezechilibru, care duce la dezechilibru sistemului imunitar, este această autodistrugere emoțională.
Și aici, de exemplu, când uităm de noi, da? Nu ne dăm atenție, ne focusăm tot timpul pe lucruri care nu sunt esențiale, nu știu, îi ajutăm pe cei din jur, dar nu ne ajutăm pe noi sau nu știu, ne axăm pe tot felul de chestii și nu ne creăm acea rutină sănătoasă de care noi am avea nevoie și care ne-ar aduce o stare de bine, ca să să fim într-o armonie. Sau, de exemplu, sunt acele situații când noi nu ne exprimăm nevoile pe care le avem și, cum știm, nevoia noastră esențială este să fim iubiți și acceptați. De aceea recomand că atunci când, nu știu, aveți nevoie de o îmbrățișare, să o cereți, să nu așteptați să vină persoana să vă ofere, pentru că s-ar putea să nu se întâmple lucrul ăsta. Și atunci că mai bine cereți. Când simțiți nevoia de, nu știu, orice lucru și rezonați cu persoana de lângă voi, cereți orice. Pentru că asta, din nou, vă va aduce o stare de bine și nu mai trăiți în acel sentiment de, nu știu, de tristețe, de că nu ți s-a împlinit nu știu ce dorință. Un alt aspect este acela când noi ne comparăm cu ceilalți, adică ne simțim mai puțin importanți decât celelalte persoane. Și aici pot să fie, de exemplu, și la muncă sau oriunde, nu știu, când avem mereu impresia că orice am face, nu ajungem la nivelul celor din lângă noi și nu suntem la fel de bine văzuți. La fel, această comparație nu este benefică pentru că, practic, noi ne autocriticăm și automat ce facem? Scadem energia corpului cu critici care sunt inutile, pentru că, după cum știm, fiecare suntem unici și repetabili. Nu avem cum să fim la fel. Un aspect foarte important este și acesta că noi nu ne recunoaștem adevărata noastră valoare. Și aici, nu știu, de multe ori poate ni se spune, persoanele din jur ne spun că măi, ești tare, uite, ai anumite calități, dar tu pur și simplu, adică noi, pur și simplu nu le acceptăm sau nu vrem să le vedem. Și asta cumva e la fel împotriva voinței noastre și duce la acele stări și emoții negative care, din nou, se stochează acolo în sistemul nostru și treptat o să ajungem la acele dezechilibre. De exemplu, stările de depresie și anxietate au un rol destul de important și când persoanele au acel sentiment că nu mai au pentru ce să trăiască. Aici, de exemplu, corpul nostru ce zice? Dacă noi nu mai avem pentru ce să trăim, nu? Sistemul ăsta de autoapărare cumva zice, ok, dacă tu nu mai ai pentru ce să trăiești, eu nu mai am ce să fac în corpul tău. Și atunci apar acele boli autoimune, tot felul de alergii sau care țin de sistemul imunitar. Deci, practic, noi ne autodistrugem. De aceea, mare atenție să nu stăm în depresii și în anxietăți inutile care pot să genereze tot felul de emoții și stări în corp. Devalorizarea, la fel, și vina pentru lucrurile care au fost în trecut. Deci, deși s-au întâmplat acum ceva timp, noi tot le rulăm și, la fel, putem să ajungem la acea autodistrugere, pentru că dacă tot stăm în acele stări, clar, ajungem la depresie, anxietate și de acolo sunt legate toate între ele. Iar un alt aspect este acela legat de aspectul nostru fizic, când ceva nu ne place la noi sau, nu știu, la personalitatea noastră, când sunt persoane care de multe ori spun că detest cum arăt sau, nu știu, uite cât de grasă sunt sau cât de... Da, și asta e tot împotriva noastră, adică noi ne sabotăm pe noi și de aceea e bine să ne creștem stima de sine și nu să o scadem, indiferent de cum arătăm, pentru că fiecare om arată perfect așa cum este și nu știu dacă are rost să ne axăm pe treaba asta când sunt lucruri mult mai importante de făcut. Mai bine ne-am apreciat decât să ne criticăm că nu arătăm bine sau, nu știu, aspecte din astea fizice care sunt cerute de societate cumva. Adică nu sunt cerute. Noi credem că sunt cerute de standardele
actuale. Da, și la fel, atunci când luăm decizii doar ca să-i mulțumim pe ceilalți, la fel, duce la un dezechilibru, pentru că cumva noi în interior simțim o anumită emoție, dar facem cu totul altceva, adică nu ne ascultăm intuiția și atunci ne depărtăm cumva de ceea ce este benefic pentru noi și ceea ce ar fi fost ok dacă am fi luat o decizie care să fie în acord cu noi, nu în dezacord. Da, cam astea sunt așa câteva aspecte generale. Bineînțeles că corpul ăsta e foarte complex și nu la sistemul ăsta de imunitar, adică de autoapărare, nu avem conflicte specifice care să spui că, da, uite, s-a întâmplat chestia asta, automat. Da, atunci când apare o stare, trebuie analizat de unde a plecat, în primul rând de la emoții, cum am spus de multe ori. Și bineînțeles că și aspectele astea au nuanțe diferite și, da, în general, nu știu, răcerile, alergiile și toate dezechilibrele astea au cauze emoționale la bază și de aceea e bine să plecăm de acolo. Da, cam atât am avut să vă spun eu la modul general. Dacă sunt întrebări și curiozități, putem să mai discutăm. Eu îți mulțumesc tare, tare mult, Adina. Pentru întrebări și curiozități o să revenim după ce o să ne prezinte și Simona din experiențele ei de mămică și nu numai de mămică, din experiențele ei personale. Eu aș vrea tare mult să ne prezinte așa, măcar o perspectivă, cum a fost viața înainte de a cunoaște partea asta de uleiuri esențiale și după. Pentru că noi în timp uităm cum a fost înainte. Iar după aia, chiar eu mi-am notat aici ceva întrebări, Adina. Super! Simona, ne bucurăm că ești alături de noi. Și eu mă bucur, fetelor, că am reușit să stăm împreună în seara asta. Pentru mine e foarte simplu, acum când mă uit înapoi, cum a fost și cum este, odată ce, hai să spunem că ne-am imunizat. Și da, așa cum a subliniat și Adina, înainte emoțiile erau privite mai grosier și nu eram atât de profunzi în a le înțelege și a ne dă seama ce facem noi împotriva firii noastre. Însă, odată cu uleiurile esențiale, am început să cumulăm și experiențe esențiale, dar și experiențe noi de viață, care ne-au adus la multe conștientizări. O să încep cu minunile astea două, primii doi copii care au venit, care de fapt au adus, datorită neimunizării organismului lor în casa noastră, uleiurile esențiale și așa cum eu am mai repetat în alte rânduri, ei răceau foarte des și sunt practic boli foarte simple, doar că erau epuizante pentru că erau foarte dese. Protocolul este foarte simplu și noi l-am tot repetat și acum în protocolul de luna aceasta el este prezent. A fost un guardul și cu melaleuca pentru copii. L-am urmat 3 luni de zile la început, l-am mai repetat atunci când am simțit nevoia, pentru că vârstele copiilor erau destul de mici la momentul respectiv, aproape 1 an, respectiv 2 ani. Picăturile au fost puse în 10 ml, conform aromoterapiei, adică 1, respectiv 2 picături. Aplicările le-am făcut dimineață și seară. Seara pot spune că răcelile ulterioare nu prea au mai existat. Sau dacă au existat, mai mult de 2-3 zile nu ne-a ținut, ceea ce înainte se ducea undeva în 7 zile. Asta era, probabil și mă programam singură, pentru că așa știam din medicina alopantă că ar trebui să dureze. Ceea ce am eliminat total din casa noastră din momentul respectiv a fost mare parte din ce este chimic.
Da? Cam tot ce am înțeles noi că ne dăunează sănătății am eliminat, inclusiv medicamentele alopante. Și am înțeles la acel moment că ar fi potrivit să nu întrerupem procesul de vindecare, cum am făcut-o de foarte multe ori anterior, și din cauza asta, practic, și se prelungeau acele zile de, pot să-i spun chin, pentru că pentru noi asta era realitatea noastră. Acum pot spune că, de exemplu, la gemeni, pentru că ei nu au avut parte de a imuniza, da? Ei au venit oarecum într-un alt ritm al nostru de viață și ei au avut nevoie de cu totul și cu totul de alte dezvoltări, da? Parte de adaptare, dar sub nicio formă nu am mai ajuns în situația în care să fie nevoie să susținem sistemul imunitar pentru că l-am slăbit. Da? Că în situația asta noi vorbim de faptul că am slăbit sistemul imunitar și atunci repetam acele cure, 21 de zile cu 7 zile pauză, timp de 3 luni de zile, apoi reluam în primăvară cu aceeași schemă. La ei nu a fost nevoie până acum, la 1 an și 9 luni de acum. Sperăm nici să nu fie nevoie și cu toate astea au intrat în colectivitate. Sunt printre puținii care rezistă eroic și nu cad la datorie. Și da, Sorina, referitor la ceea ce tu m-ai întrebat, cam așa arată viața noastră dinainte de uleiuri esențiale și în prezent putem spune că nu mai este nevoie de o imunizare, ci mai degrabă facem o adaptare asupra comportamentelor care există în prezent. Și o recomandare pe care eu cu dragă inimă vă dau, în primul rând, imunizați părinții, pentru că de acolo pleacă real marea problemă. Da, și este aceeași schemă pe care o recomand. Pe lângă acestea însă, folosiți și LLV-urile, pentru că starea pe care o dau ele e boostul de energie de care un părinte are nevoie ca să poată să-și îndrepte privirea către copii și să poată și el să ajunge să se joace. Pentru că da, chiar dacă pare ce treabă are imunitatea cu aspectul acesta, dorința de a face lucrurile și de a le face din joacă este una, din punctul meu de vedere, foarte importantă. Cam așa au stat lucrurile la noi. Sper ca experiența noastră să vă fie de folos, să puneți accent pe emoții, pe ce vrea sinele vostru și să căutați să vă cereți ceea ce aveți nevoie, așa cum v-a spus și Adina, nemai așteptând ca cineva să vă ofere fără ca voi să verbalizați. Înainte eu pun doar o singură întrebare, după care o să închidem partea de Facebook și poate și ceilalți vor să pună întrebări, pentru că nu vrem să creăm confuzie între cuvântul ăsta imunizare, aliteram, din partea medicinei alopate și din partea medicinei complementare. Ce înseamnă pentru tine imunizare, ca să nu creăm confuzie absolut deloc? Pentru mine, imunitate prezent nu mai există și uite, o să vă rog tare mult să vă duceți la filmulețul Migdanei, care a fost în a doua zi de îndrumare și o să vedeți voi acolo că ea a explicat foarte frumos de unde vine cuvântul acesta a fi imun, da? Avea imunitate și a plecat practic de la nu plăti taxe, da? Practic, în traducere ar însemna că nici noi nu am plătit pentru ceva. Da, dacă ar fi să o luăm ad literam de la ce a plecat el. Pentru mine nu mai există cuvântul imunitate așa cum este descris în medicina alopantă, ci mai degrabă vorbesc despre susținerea mecanismelor de autoapărare și ați văzut eu că de multe ori pe Facebook am scris, am tot detaliat aspectul ăsta și am tot încercat să inspir în direcția aceasta. Eu consider că, de fapt, este vorba despre buna funcționare a mecanismelor și mă întorc din nou la ce a spus Adina. Ați văzut cât de vast este conflictul
Și eu, dacă m-aș raporta la ce înseamnă pentru mine, ar însemna dacă eu sunt echilibrată în interior cu ceea ce mi se întâmplă în exterior. Da? Pentru că, vedeți voi, noi primim șocuri în fiecare zi. Important este cum noi reacționăm la ele. Mecanismele acestea care sunt până la urmă emoționale, dar care se duc în corp, sunt cele care, pentru că sunt suficient, hai să spunem, de puternice, da? Ne vor susține pe noi ca să nu cădem în boală. Indiferent despre ce așa zisă boală din nou vorbim. Da, simptomele astea există în corp. Eu nu le neg, da? Nu spun că nu există, doar că ar fi bine să ne dăm câteva grade mai la stânga sau mai la dreapta și să începem să privim lucrurile diferit, pentru că ele nu fac nimic altceva decât să ne ajute pe noi și să ne dea un semnal de alarmă că nu suntem pe calea noastră. Hai să-i spun așa pe scurt, din nou poetic. Ok? Asta este imaginea mea asupra sistemului imunitar. Sunt de acord însă cu fiecare părere pe care voi o veți avea și înțeleg pe de altă parte și explicațiile alopante, doar că eu am ales să văd organismul ca pe un tot și să mă uit la el din interior către exterior. Mulțumesc. Asta nu are legătură cu nimic de a aduce din exterior. Noi, pe partea fizică, mergem strict pe protocolul pe care noi vi l-am oferit și nimic mai mult, adică partea naturală. La asta vreau să mă refer. Pentru că acel exterior acum va aduce modificare în interior. Ulterior, singur veți descoperi că puteți să faceți lucrul ăsta singuri. Ok? Așa este. Eu vorbesc pentru cei care sunt la început. Da, sunt foarte multe persoane la început care o să zică că noi vorbim aici, suntem pe niște norișori acolo și nu știm ce vorbim. Da, și noi am fost și noi am fost la început și nouă ni s-a părut când cineva ne-a spus măi, stai să-ți explic și noi eram serios. Mie mi-arde acum, pe mine mă doare în gât acum, pe mine mă dor oasele acum, la mine e acum, domnule. Mie acum ce-mi faci? Că restul vorbim noi după ce mă simt eu mai bine. După aia, poate citesc și eu și ce mi-ai trimis, să mă uit eu la 2 videourile alea care mi le-ai trimis tu și nu știu ce să mai fac eu acolo. Ce mi-ai zis tu, da, acum arde, dăm ceva că arde. Și noi pentru partea de arde, de incendiu, v-am oferit protocolul. La fel, pe partea scuze-mă, imediat. Pe partea asta la altă de complementară sunt 4 zile, încă una 5 mâine, în care să înțelegeți când aveți timp și să vă uitați. Poftim, spune Simona. Pentru sistemul imunitar, oricum este nevoie de timp, pentru că dacă ați ajuns într-un dezechilibru, clar lucrul ăsta nu s-a întâmplat de pe o zi pe alta. Că vreți să-i spuneți mecanism de autoapărare sau imunitate, este perfect la fel. Așa este, cum ai spus tu, Sorina, sunt deja 4 zile, va mai fi una a 5-a care va aduce un plus valoare. Dar dacă tot vorbim de începători și mie îmi place lucrul ăsta să-l fac în sală foarte mult, așa că scurt o să vă spun vouă de ce. Uleiurile esențiale, deși am mai vorbit despre lucrul acesta, se suprapun perfect cu celulele noastre în fizic, da? Corpul nostru recunoaște această celulă din natură ca fiind celulă a lui. Ce nu are nevoie, cum v-a povestit Sorina de foarte multe ori, pur și simplu scoate din corp în 2, cel mult 3 ore. Deci ele practic funcționează în fizic, așa este, doar că datorită faptului că sunt făcute după același model ca organismul nostru, ca organismul uman, iar organismul uman, după cum voi bine știți, nu are doar partea aceasta fizică, ci mai are și un gând care se numește corp cauzal,
Da? Și mai are și o emoție care se numește corp al emoțiilor și mai are și suflet care se numește corpul spiritual. Pentru că este făcut după aceeași structură, iată că și planta are aceleași structuri. Ele suprapunându-se perfect, nu se întâmplă nimic altceva decât să acționeze și pe celelalte trepte. Deci prima dată ne uităm către fizic, dar de fapt vom ajunge și în interior. Iar la un moment dat învățăm singuri să ne uităm în interior și să înțelegem și de ce exteriorul poate veni în ajutorul nostru, dar este important să vedem ce se întâmplă acolo. Mulțumesc foarte mult!